Giurgiuvenii trăiesc mai puțin decât locuitorii altor județe, cu excepția celor din județul Satu Mare. Astfel, la capitolul speranță de viață, județul Giurgiu se află pe penultimul loc la nivel național. Speranța de viață a unui giurgiuvean este una dintre cele mai mici din țară. Giurgiu se află pe penultimul loc în România din punctul de vedere al speranței de viață, după, sau mai bine înainte, de județul Satu Mare. Județul Satu Mare este pe ultimul loc la speranța de viață în România, iar Giurgiu este penultimul județ. Nici în ceea ce privește locurile de muncă, județul Giurgiu nu are o situație mai bună. Șomajul este semnificativ mai mare în Giurgiu decât la nivel național. Doar 12 persoane din 100 de giurgiuveni sunt salariați. Asta înseamnă de două ori mai puțin față de media națională. Nu există altă cale la ieșirea din sărăcie decât munca. Pe lângă faptul că giurgiuveanul trăiește puțin, nici nu are locuri de muncă. Veștile proaste nu se opresc aici. Salariul mediu la nivelul județului Giurgiu de 1382 de lei este cu o treime mai mic decât media pe țară, care este de 1806 lei.